lumea relațiilor interpersonale, întâlnim adesea oameni care nu ne prețuiesc atât de mult pe cât ar trebui. Acest lucru se poate întâmpla în orice context, în dragoste, la locul de muncă și chiar în propria familie. Astăzi vom explora psihologia atracției și modul în care mintea umană răspunde la lipsa de recunoaștere, adăugând în același timp perspective din filosofia stoică pentru a ne întări înțelegerea. Imaginați-vă o persoană care este în mod constant ignorată, subestimată sau disprețuită nu numai de partenerul său, ci și de colegi, prieteni și familie. Această persoană trece neobservată în ciuda numeroaselor sale virtuți și talente. Dar ce s-ar întâmpla dacă această indiferență s-ar transforma brusc într-o obsesie? Mintea umană este un puzzle complex, iar înțelegerea modului în care funcționează este esențială pentru a ne stăpâni relațiile și mediul înconjurător. După cum spunea filozoful stoic Epictet, nu lucrurile ne tulbură, ci părerea noastră despre ele. Acest principiu ne amintește că percepția de a fi devalorizat poate fi schimbată prin schimbarea interioară. Cu cunoștințele potrivite putem deveni adevărați magneți. Cu toate acestea, este important să folosim aceste cunoștințe în mod responsabil și să ne aliniem acțiunile cu principiile stoice ale virtuții și înțelepciunii. Nu este vorba despre manipularea emoțiilor altora, ci despre cultivarea autenticității și a respectului de sine. Când ne prețuim și ne respectăm pe noi înșine, proiectăm acea energie asupra lumii, atrăgând oameni care ne apreciază cu adevărat și apreciază cine suntem. Probabil că ai avut pe cineva care nu te-a prețuit suficient, un coleg care nu îți apreciază abilitățile, un prieten care nu îți apreciază loialitatea sau chiar un membru al familiei care nu îți recunoaște eforturile. Adevărul este că în adâncul sufletului cu toții vrem ceea ce nu putem avea. Acesta este unul dintre marile paradoxuri ale atractivității umane, pe care stoicii ca Seneca l-au înțeles foarte bine. El a spus că ar trebui să ne străduim pentru pace și autosuficiență, pentru că adevărata fericire este bucură-te de prezent, fără să-ți faci griji pentru viitor. În acest videoclip veți învăța cum să deveniți un mare magnet, dar este important să utilizați aceste informații cu atenție și responsabilitate. Folosiți aceste cunoștințe pentru a vă îmbunătăți relațiile și a crește ca persoană. Stoicii învățau că trebuie să acționezi întotdeauna virtuos și să urmărești binele comun, pentru că fericirea vieții depinde de calitatea gândurilor tale, așa cum spunea Marcus Aurelius. În lumea fascinantă a minții umane există trucuri și tehnici care ne pot schimba relațiile în moduri surprinzătoare. Astăzi ne adâncim în misterele psihologiei și stoicismului pentru a înțelege cum să recâștigăm atenția cuiva pe care l-am pierdut. Aceste abordări ne vor permite să înțelegem mai bine mecanismele de atracție și să aplicăm principii stoice pentru a ne consolida prezența și valoarea în relații. Ai fost vreodată cu cineva care ți-a acordat multă atenție, dar dintr-o dată totul s-a schimbat? Dacă vrei ca această persoană să fie din nou obsedată de tine, acest film este pentru tine. Nu contează dacă ai fost abandonat sau subestimat, hai să schimbăm această dinamică. Cheia este să transformi suferința pe care o simți într-o obsesie puternică pentru tine însuți. De-a lungul vieții tale vei întâlni mulți oameni care arată mult interes pentru tine la începutul unei relații, dar în timp acest interes poate scădea. Ce poți face pentru a menține flacăra aprinsă și pentru a te asigura că totul continuă ca în prima zi? Răspunsul se află într-o tehnică puternică cunoscută sub numele de legea rarității. Această tehnică, care este adesea folosită în vânzări, poate fi aliatul tău în relațiile personale. Dar ce este mai exact această tehnică și cum o poți aplica în viața ta? Legea rarității se bazează pe principiul că oamenii prețuiesc mai mult ceea ce este limitat sau greu de obținut. În legătură cu relațiile, acest lucru înseamnă să arăți că timpul, atenția
și dragostea ta sunt valoroase și nu sunt disponibile la nesfârșit. Imaginează-ți că atenția ta este ca o resursă rară. Dacă arăți că timpul și energia ta nu sunt întotdeauna disponibile, cealaltă persoană va începe să te aprecieze mai mult. Această tehnică nu numai că menține interesul viu, dar vă întărește și valoarea de sine în relație. Este esențial să folosiți aceste cunoștințe în mod responsabil. Nu vrem să manipulăm, ci să construim relații bazate pe respect și recunoaștere reciprocă. Stoicii susțin importanța stabilirii unor limite sănătoase și a demonstrării valorii noastre intrinseci. Imaginați-vă că sunteți într-un supermarket și vă plimbați prin raioane pline de produse. Există un obiect pe care îl vezi de fiecare dată când mergi, mereu în același loc, mereu disponibil. Știi că se va întoarce mâine, fără schimbări, fără surprize. Acest produs nu te face să te grăbești, nu stârnește dorința imediată. Acum gândiți-vă la ocaziile speciale în care este lansat un produs nou care este diferit și inovator, dar va fi disponibil doar pentru câteva zile. Dintr-o dată se pare că toată lumea îl vrea. Nimeni nu vrea să piardă ocazia de a obține unul. Sau gândiți-vă la acele momente în care lucrul pe care îl iubiți este pus la vânzare și dispare rapid de pe rafturi pentru că toată lumea se grăbește să-l cumpere. Aceasta este esența legii rarității. Când ceva este perceput ca limitat sau exclusiv, valoarea sa crește și oamenii se grăbesc să-l obțină. Acest principiu se aplică nu numai produselor, ci și relațiilor noastre personale. În relații, este important să vă amintiți că vă puteți pierde valoarea în ochii lor dacă sunteți întotdeauna disponibil, dacă răspundeți imediat de fiecare dată când partenerul vă sună sau trimite mesaje. Disponibilitatea constantă îi poate face să-și piardă interesul, deoarece știu că vei fi mereu acolo, indiferent de situație. Deci, cum poți aplica legea lipsei în relațiile tale? Începeți prin a vă aprecia timpul și atenția. Nu este vorba despre a juca jocuri, ci despre a arăta că timpul tău este valoros și nu întotdeauna disponibil. Acest lucru nu numai că vă va ajuta să păstrați interesul partenerului de veselnică, dar vă va permite și să stabiliți limite sănătoase și să promovați respectul reciproc. La fel ca în cazul produselor de ultimă generație din supermarket, trebuie să te prețuiești și să arăți că prezența ta nu este ceva care poate fi luat de la sine înțeles. Când arăți că timpul și atenția ta sunt valoroase, ceilalți încep să te aprecieze mai mult. Amintiți-vă că nu este vorba despre manipulare, ci despre recunoașterea și comunicarea propriei valori. Procedând astfel, nu numai că vă veți consolida relațiile, dar vă veți asigura și că sunteți tratat cu respectul și atenția pe care le meritați. În relații este ușor să cazi în capcana de a spune da la orice. Dacă ne place foarte mult pe cineva, vrem întotdeauna să fim acolo pentru acea persoană și să ne adaptăm la programele și planurile sale. Dar este acesta cel mai bun mod de a construi o relație sănătoasă. Este important să înțelegem că nu a fi întotdeauna disponibil poate avea un impact pozitiv asupra unei relații. A avea propriile planuri, a avea propriile programe și cultivarea prieteniilor în afara relației sunt aspecte esențiale pentru menținerea interesului și respectului reciproc. Imaginează-ți că această persoană te sună și vrea să te vadă, dar în acel moment nu ești disponibil. Acel mic gest, că nu ești întotdeauna disponibil, îți poate stârni curiozitatea și te poate face să vrei să fii și mai mult cu tine însuți. Oamenii apreciază ceea ce nu pot avea atât de ușor. Este important să ne amintim că timpul tău este valoros, iar o viață bogată și împlinită în afara relației va aduce beneficii nu numai ție, ci și relației în sine. Acest lucru arată că ești o persoană independentă și ai calități încrezătoare, foarte atractive. Aceasta este o lecție pe care mulți oameni o învață pe calea cea grea
prin încercare și eroare. O persoană și-a împărtășit povestea despre cum a făcut o greșeală în trecut, fiind mereu acolo pentru cineva care îi plăcea foarte mult. S-a conformat programului acelei persoane, a justificat comportamentele care nu-i plăceau și a fost întotdeauna de acord cu totul. Inevitabil, nu s-a terminat bine. Recunoscând și corectând aceste greșeli, a învățat o lecție valoroasă: importanța menținerii independenței și a prețuirii de sine. Nefiind întotdeauna disponibilă, ea a arătat că timpul și atenția ei sunt valoroase, ceea ce la rândul său i-a crescut atractivitatea și respectul în relație. Nu este vorba despre a juca jocuri, ci despre a stabili limite sănătoase și de a arăta că te prețuiești pe tine însuți. Procedând astfel, nu numai că vă veți îmbunătăți relațiile, dar vă veți asigura și că sunteți tratat cu respectul pe care îl meritați. A fost odată ca niciodată o persoană care a întâlnit pe cineva care îi plăcea foarte mult, o persoană foarte atrăgătoare și fermecătoare. Era încântată să petreacă timp cu această persoană, dar în acel entuziasm a făcut o greșeală comună. S-a pus într-o poziție de inferioritate și a pus-o pe cealaltă pe un piedestal. Acesta este un lucru pe care trebuie să-l evităm dacă vrem ca cuiva să-i pese cu adevărat de noi. Este important să ne menținem valoarea și să nu ne punem într-o poziție de inferioritate. Revenind la anecdotă, această persoană a observat că obiectul ei de interes era extrem de util și întotdeauna dispus să facă ceea ce dorea. Acest comportament nu a atras-o, dar a copleșit-o și a făcut-o să-și piardă interesul. De fiecare dată când îl întreba ce îi place cel mai mult să facă, răspunsul era orice vrei. Această lipsă de inițiativă și personalitate a făcut ca relația să fie monotonă și plictisitoare. Acest comportament mulțumit și lipsit de personalitate este ceva ce ni se poate întâmpla oricăruia dintre noi. Dacă suntem prea dispuși și mereu disponibili, cealaltă persoană poate înceta să ne aprecieze. Aceasta este o lecție importantă. Nu implora dragoste, ci apreciază-te și arată-ți propria personalitate și preferințe. Cheia aici este să ai propria valoare. Nu te pune într-o poziție de inferioritate și încearcă să o faci bine tot timpul. Dacă ți arăți adevărata personalitate și ai propria opinie, cealaltă persoană te va respecta și aprecia mai mult. Stima de sine este ceva ce trebuie să cultivăm. Când ne prețuim pe noi înșine, ne creștem atractivitatea și valoarea în ochii celorlalți. Nu este vorba despre a fi arogant, ci despre a-ți recunoaște și comunica propria valoare. Există un secret pentru a atrage oamenii și a-i face obsedați de tine și nu este ceea ce ai crede în mod normal. Cheia este să devii cea mai bună versiune a ta, să devii cineva cu adevărat mai nemilos. Când te concentrezi pe îmbunătățirea ta și pe îngrijirea ta, nu numai că vei atrage persoana care nu te-a prețuit suficient, dar vei trezi și admirația tuturor celor din jurul tău. Oamenii se vor întreba cum pot ignora pe cineva atât de uimitor. Imaginează-ți că iei toată energia de care ai nevoie pentru a-i mulțumi pe ceilalți și o direcționezi spre tine. Imaginează-ți că te concentrezi pe propriile interese, pasiuni și bunăstare. Acesta este primul pas pentru a deveni cineva extrem de atractiv. Este important să ai grijă de tine fizic. Mersul la sală, mâncarea sănătoasă și îngrijirea aspectului tău nu numai că te vor face să te simți mai bine, dar îți vor crește și stima de sine. Când te simți bine în interior, proiectezi acea încredere și energie pozitivă în exterior. Dar nu este vorba doar de fizic. Cultivarea minții tale este la fel de importantă. A fi o persoană cu care poți avea conversații bogate și pozitive te va face și mai atractiv. Fă-ți timp să înveți lucruri noi, să-ți dezvolți interesele și să gândești deschis și curios. Și desigur, nu trebuie să uităm de independența economică. Propriile proiecte, antreprenoriatul și independența financiară îți oferă siguranță și încredere în sine irezistibile. Dacă nu ai nevoie de cineva care să se simtă complet, depinde de tine pe cine alegi, cu cine îți împărți timpul și energia.
Imaginează-ți pentru o clipă că ești persoana pe care toată lumea o vrea alături și că devii un adevărat magnet, nu numai fizic, ci și mental și emoțional. Acesta nu este doar un vis, este o realitate realizabilă, cu dedicare și concentrare. Pentru a fi persoana pe care toată lumea și-o dorește, trebuie să lucrezi la diferite aspecte ale vieții tale, nu numai fizic, ceea ce implică îngrijirea sănătății și aspectului tău, ci și mental, păstrându-ți mintea activă și plină de cunoștințe. Dar există un aspect care este adesea trecut cu vederea și care este la fel de important, cel emoțional. Cine vrea să fie cu cineva care este mereu trist, deprimat sau plângător? Nimeni sănătos la minte nu și-ar dori o astfel de societate. De aceea este important să înveți să ai grijă de emoțiile tale și să le hrănești. Dacă simți că există răni emoționale care trebuie vindecate, este timpul să lucrezi la ele. Nu este nicio rușine în a căuta ajutor, reflecție și îmbunătățirea bunăstării emoționale. Cu toții avem ceva de vindecat și acesta este un pas necesar pentru a deveni cea mai bună versiune a noastră. Aici intră în joc legea cererii și ofertei. Când devii acea persoană irezistibilă, nu numai că vei atrage o mulțime de oameni, dar vei avea și posibilitatea de a alege cu cine vrei să fii. Tu decizi pe cine lași în viața ta și pe cine nu. Este un plan care nu numai că sună bine, dar este și pe deplin fezabil. Vă invit să începeți astăzi. Vorbește tare și cu mândrie, nu pot rezista. Și afirmă-ți noua stare de a fi. Pe măsură ce proiectați această energie și siguranță, cei care anterior v-au subestimat vor începe să vă admire și să vă dorească. Scoate oamenii de pe acest piedestal și pune-le valoarea mai presus de tine. Amintiți-vă, a deveni o persoană dezirabilă nu înseamnă doar a-i atrage pe ceilalți, ci înseamnă să trăiți viața la maximum și împlinire. În relațiile de cuplu este important să nu mai pierzi timpul alergând după cei care nu sunt potriviți pentru tine. Nu mai insista și nu mai încerca să schimbi o persoană care în mod clar nu este pentru tine. Te întrebi cum să afli cine este persoana potrivită? Persoana potrivită pentru tine îndeplinește două cerințe de bază. În primul rând, vrea să fie cu tine. În al doilea rând, ea își împărtășește viziunea asupra vieții. Este simplu. Dacă cineva vrea să fie cu tine, nu trebuie să urmărească sau să convingă. Această persoană va fi prezentă și gata să construiască o viață împreună. În trecut, neîndeplinind aceste criterii, mulți oameni au făcut greșeala de a se plasa printre partenerii lor, încercând să schimbe natura relației, renunțând constant și sperând că lucrurile se vor schimba în timp. Problema cu această setare este că te poți pierde în ea. Dacă renunți și încerci să te integrezi excesiv, s-ar putea să ajungi să-ți distorsionezi personalitatea. Persoana care a fost atrasă inițial de partenerul său nu mai este aceeași, ceea ce poate duce la nesiguranță și supunere și, prin urmare, la pierderea puterii personale. Pe de altă parte, există și pericolul de a merge la extrema opusă, să vrei să controlezi totul, să persecuți, să interogezi și să încerci să controlezi totul. Nici aceasta nu este o soluție. Dacă această persoană este potrivită pentru tine, nu trebuie să o faci. Relația va fi naturală și ușoară. Așa că nu uita, dacă cineva este cu adevărat acolo pentru tine, nu trebuie să alergi după el sau să-ți schimbi natura pentru a te potrivi. Relațiile sănătoase și adevărate se bazează pe respect reciproc și compatibilitate naturală. Relațiile sănătoase și adevărate se bazează pe respect reciproc și compatibilitate naturală. Cu toate acestea, pentru a realiza și menține acest tip de relație, este necesar să aplicăm anumite principii stoice care ne pot ghida pe calea noastră de autodescoperire și împuternicire personală. Filozofia stoică oferă instrumente valoroase pentru a schimba modul în care gândim și ne comportăm, făcându-ne mai atractivi și mai respectați în ochii celorlalți. Mai jos,
vom împărtăși 7 lecții de calm stoic, care te pot ajuta să devii o persoană pe care alții o prețuiesc și, în cele din urmă, obsedată de tine. Aceste lecții nu sunt doar strategii pentru a atrage atenția, ci principii pentru cultivarea unui caracter puternic și virtuos, bazat pe autocontrol și înțelepciune. Lecția 1. Cunoașteți valoarea. Recunoașterea și aprecierea propriei valori este unul dintre fundamentele fundamentale ale stoicismului și un pas crucial pentru ca și ceilalți să te aprecieze. Stoicii credeau că adevărata putere vine din interior și nu ar trebui să depindă de recunoașterea sau recunoașterea externă. Această filozofie ne învață că ar trebui să ne găsim valoarea în virtuțile și acțiunile noastre, nu în opiniile altora. În contextul relațiilor interpersonale, cunoașterea propriei valori înseamnă a nu cerși atenția sau aprobarea nimănui. Când îți cunoști și îți apreciezi valoarea, emani o aură de încredere care îi atrage în mod natural pe ceilalți. Această încredere în sine este cea care trezește interesul și admirația celor din jurul tău. Pentru a aplica această lecție în viața ta, este important să-ți exersezi stima de sine în fiecare zi. Acest lucru se poate face reflectând asupra acțiunilor și realizărilor lor. De exemplu, la sfârșitul fiecărei zile, acordați-vă câteva minute pentru a scrie ce ați făcut bine, care au fost realizările dvisicate, indiferent cât de mici. Recunoașterea acestor victorii zilnice ajută la construirea unei baze solide de încredere. Filozofia stoică ne învață de asemenea să ne concentrăm pe ceea ce este sub controlul nostru. Aceasta include acțiunile, gândurile și reacțiile noastre la situațiile vieții. În loc să vă faceți griji cu privire la opiniile altora, concentrați-vă pe a acționa conform valorilor și principiilor voastre. Când trăiești conform credințelor tale, indiferent de judecățile celorlalți, arăți o putere interioară care este foarte atractivă. În plus, este important să ne amintim că stima de sine nu înseamnă să fii arogant. Încrederea în sine trebuie să vină dintr-un loc de autenticitate și umilință. Stoicii au subliniat importanța smereniei și a înțelepciunii. Să-ți cunoști valoarea înseamnă să știi că ești suficient și valoros, indiferent de confirmarea externă. În cele din urmă, un exemplu clasic în filosofia stoică este Epictet, care s-a născut sclav, dar a devenit unul dintre cei mai importanți filozofi stoici. Epictet ne-a învățat că chiar și în cele mai dificile circumstanțe trebuie să ne păstrăm demnitatea și să ne prețuim propriile virtuți. El a arătat că atunci când ne cunoaștem și ne prețuim propria valoare, putem depăși toate adversitățile și putem câștiga respectul celorlalți. Deci, atunci când practici această lecție, nu numai că îți vei crește stima de sine, dar vei atrage în mod natural atenția și admirația celor din jurul tău. Pentru că atunci când te prețuiești cu adevărat, ceilalți încep să observe acea încredere și se simt atrași de ea. Amintiți-vă, cunoașterea valorii dumneavoastră este baza pentru construirea unor relații sănătoase și adevărate. Lecția a doua. Controlează-ți emoțiile. Una dintre cele mai importante lecții ale stoicismului este să-ți controlezi emoțiile. Stoicii credeau că pentru a trăi o viață plină și echilibrată, trebuie să învățăm să ne controlăm răspunsurile emoționale. Acest lucru este deosebit de important în relațiile interpersonale, unde emoțiile intense pot duce adesea la conflicte și neînțelegeri. Dacă poți rămâne calm și liniștit chiar și în situații dificile, radiezi o imagine de forță și stabilitate. Acest lucru este extrem de atractiv pentru ceilalți, deoarece arată că nu suntem atât de ușor zguduiți de circumstanțele exterioare. După cum spunea Epictet, nu lucrurile ne tulbură, ci părerea noastră despre ele. Pentru a aplica această lecție, începeți prin a practica mindfulness și meditație. Aceste metode vă vor ajuta să vă ascuțiți conștientizarea emoțiilor și să vă dezvoltați capacitatea de a le observa fără a vă lăsa purtați de emoțiile de visi. Când simțiți că emoțiile intense se ridică,
Opriți-vă pentru o clipă, respirați adânc și întrebați-vă: este utilă această reacție? Este acest lucru în conformitate cu valorile mele stoice de calm și raționalitate? De asemenea, lucrați la identificarea declanșatorilor emoționali care vă destabilizează cel mai adesea. Ar putea fi o critică, un comentariu negativ sau chiar o lipsă de reacție din partea cuiva pe care îl prețuiești. Recunoașterea acestor factori declanșatori este primul pas pentru atenuarea lor. În loc să reacționezi impulsiv, folosește acest moment pentru a reflecta asupra situației dintr-o perspectivă rațională. Stoicii învață de asemenea importanța acceptării lor. Unele lucruri sunt în afara controlului nostru, iar dacă ne luptăm cu ele, provoacă doar frustrare și stres. Acceptarea lucrurilor așa cum sunt, fără a te lăsa purtată de emoțiile negative, este un principiu de bază. Marcus Aurelius, unul dintre marii filozofi stoici, a scris: fericirea vieții tale depinde de calitatea gândurilor tale. Ne amintește că, controlându-ne emoțiile, ne putem influența direct fericirea și bunăstarea. În cele din urmă este important să ne amintim că controlarea emoțiilor nu înseamnă suprimarea lor. În schimb, este vorba despre recunoașterea emoțiilor atunci când apar și alegerea unui răspuns atent și conștient. Acest lucru nu numai că vă îmbunătățește propria viață, dar vă face și o prezență mai stabilă și mai fiabilă pentru oamenii din jurul de vise, crescându-vă valoarea și atractivitatea. Practicând controlul emoțional, nu numai că vă veți îmbunătăți relațiile interpersonale, dar vă veți întări și caracterul. Capacitatea de a rămâne calm și clar în mijlocul haosului este o abilitate valoroasă care inspiră respect și admirație, făcându-l un model de comportament stoic. Lecția a treia. Practicați independența. Autosuficiența este unul dintre pilonii stoicismului și o trăsătură care vă poate schimba profund relațiile personale. A fi autosuficient înseamnă a găsi împlinire și fericire în tine, fără a te baza prea mult pe ceilalți pentru validare sau sprijin emoțional. Această trăsătură este foarte atractivă, deoarece arată că ești o persoană independentă și încrezătoare. Stoicii credeau că adevărata fericire vine din interior și că ar trebui să ne putem sprijini emoțional unii pe alții, indiferent de circumstanțele externe. Seneca, unul dintre cei mai faimoși filozofi stoici, a scris: cel mai mare bine este să fii mulțumit de tine însuți. Această filozofie ne învață că cheia fericirii și a relațiilor de succes este să ne dezvoltăm capacitatea de a fi fericiți pe cont propriu. Pentru a practica independența, începeți prin a identifica activitățile și hobby-urile care vă aduc bucurie și satisfacție. Acesta poate fi orice vă interesează și pe care îl puteți face singur, cum ar fi cititul, scrierea, exercițiile fizice sau învățarea a ceva nou. Aceste activități nu numai că aduc bucurie, dar ajută și la construirea unui sentiment de împlinire și încredere. Un alt aspect important al independenței este dezvoltarea abilităților practice care vă sporesc independența. Aceasta poate include învățarea să gătească, gestionarea finanțelor, îngrijirea sănătății tale și păstrarea casei ordonate. Aceste abilități nu numai că vă îmbunătățesc calitatea vieții, dar vă sporesc și încrederea și independența. În plus, este important să mențineți un cerc de sprijin care vă respectă și vă prețuiește independența. Acest lucru nu înseamnă că ar trebui să te izolezi, ci mai degrabă că ar trebui să te înconjori de oameni care îți promovează autosuficiența și nu încearcă să-ți submineze încrederea. Relațiile sănătoase sunt cele în care ambii parteneri se susțin reciproc, fără a deveni dependenți unul de celălalt. Practica autosuficienței include de asemenea acceptarea propriei societăți. Mulți oameni se tem de singurătate pentru că asociază singurătatea cu lipsa de valori.
Cu toate acestea, stoicii ne învață că singurătatea poate fi o oportunitate de autodescoperire și creștere personală. A învăța să-ți apreciezi propria companie este un semn de forță emoțională și maturitate. În cele din urmă, amintiți-vă că bizuirea pe forțele proprii nu este același lucru cu egoismul. Este vorba despre a recunoaște că, pentru a fi cu adevărat util și prezent celorlalți, trebuie mai întâi să fii capabil să ai grijă de tine. Când lucrezi pe cont propriu, ești într-o poziție mult mai bună pentru a oferi sprijin real celorlalți, pentru că ajutorul tău vine de unde ești blocat și nu din nevoie. Practicarea bizuirii pe forțele proprii îți crește încrederea și independența, făcându-te o persoană mai atractivă și mai rezistentă. Acest lucru nu numai că vă va îmbunătăți relațiile personale, dar vă va permite și să trăiți o viață mai împlinită și mai împlinită. Fiind autosuficient, arăți că ești capabil să găsești fericirea și împlinirea în tine, ceea ce este o trăsătură profund atractivă pentru ceilalți. Lecția a patra. Cultivați imunitatea. Reziliența este o trăsătură cheie a stoicismului și o trăsătură foarte apreciată în orice tip de relație. Reziliența înseamnă capacitatea de a face față adversității, de a depăși provocările și de a se recupera rapid după eșecuri. Această abilitate nu numai că te împuternicește ca individ, dar te face și mai atractiv în ochii celorlalți, deoarece arată putere și stabilitate interioară. Stoicii credeau că viața este plină de dificultăți inevitabile și că modul în care răspundem la aceste dificultăți ne determina caracterul. Marcus Aurelius, unul dintre cei mai faimoși filozofi stoici, a scris: "Nenorocirea îl conduce pe om la sine." Această frază rezumă esența rezistenței stoice, folosirea dificultăților ca oportunități de creștere și autodescoperire. Pentru a cultiva reziliență, începeți prin a adopta o mentalitate bazată pe acceptare. Acceptă că viața este imperfectă și că provocările sunt parte integrantă a experienței umane. În loc să lupți împotriva adversității sau să te simți ca o victimă a circumstanțelor, practică acceptarea și caută soluții practice. Reziliența nu înseamnă ignorarea problemelor, ci rezolvarea lor pragmatică și eficientă. O altă modalitate de a dezvolta reziliența este să practici autocompasiunea. Fii bun cu tine însuți în momentele dificile și realizează că este normal să faci greșeli și să te confrunți cu eșecul. Tratându-te cu bunătate, creezi o bază emoțională solidă care îți permite să te recuperezi mai repede după eșecuri. Epictet ne-a învățat că ar trebui să fim cei mai buni prieteni unul altuia, mai ales în vremuri dificile. În plus, întărește-ți rezistența fizică și mentală prin activități care îți provoacă și îți extind limitele. Exercițiile fizice regulate, o dietă sănătoasă și activități mentale stimulante, cum ar fi cititul și meditația, sunt toate modalități eficiente de a construi o fundație rezistentă. Un corp și o minte puternice sunt mai capabile să facă față stresului și adversității. Stoicii au subliniat de asemenea importanța menținerii unei atitudini pozitive. Aceasta nu înseamnă să ignori aspectele negative ale vieții, ci să te concentrezi pe ceea ce este bun și constructiv. Menținerea unei atitudini de recunoștință și recunoașterea binecuvântărilor, chiar și în vremuri dificile, vă poate întări rezistența emoțională. După cum spunea Seneca, fericirea favorizează mintea pregătită. În cele din urmă, exersați lucrurile mici ale vieții de zi cu zi. Acceptați provocări mici cu o atitudine pozitivă și folosiți-le ca pe o oportunitate de a vă consolida capacitatea de a face față problemelor mai mari. Orice obstacol, oricât de mic, contribuie la dezvoltarea unei imunități robuste. Cultivând rezistența, vei deveni o persoană mai puternică și mai echilibrată, capabilă să înfrunte suișurile și coborâșurile vieții cu grație și determinare. Această trăsătură este foarte atractivă,
deoarece arată că cineva este capabil să facă față dificultăților fără a le lăsa să te deprime, ceea ce este inspirator și încurajator pentru ceilalți. Reziliența nu numai că îți îmbunătățește viața personală, dar îți întărește și relațiile, deoarece oamenii sunt atrași în mod natural de cei care dau dovadă de curaj și stabilitate în fața adversității. Lecția a 5-a. Practicați recunoștința. Practica recunoștinței este unul dintre cele mai puternice principii ale stoicismului și un instrument esențial pentru îmbunătățirea relațiilor personale și a bunăstării generale. Stoicii credeau că recunoștința ne ajută să ne concentrăm pe lucrurile pozitive din viață și să apreciem ceea ce avem în loc să regretăm ceea ce ne lipsește. Această atitudine pozitivă este foarte atractivă și vă poate schimba interacțiunile cu ceilalți. Marcus Aurelius, unul dintre cei mai importanți filozofi stoici, a scris în reflexiile sale despre importanța de a fi recunoscători pentru tot ceea ce ne oferă viața, chiar și pentru dificultăți. El credea că fiecare experiență, bună sau rea, este o oportunitate de a crește și de a învăța. Când te trezești dimineața, gândește-te la privilegiul de a fi în viață, de a gândi, de a te bucura, de a iubi, a scris el. Pentru a practica recunoștința, începe prin a face un efort conștient de a recunoaște și aprecia lucrurile bune din viața ta. Acest lucru se poate face cu un jurnal de recunoștință, în care scrii 3 lucruri pentru care ești recunoscător în fiecare zi. Aceste lucruri pot fi mici, cum ar fi o conversație plăcută, sau mari, cum ar fi sănătatea și familia. Actul de a scrie ajută la consolidarea acestor gânduri pozitive în mintea ta. Recunoștința înseamnă, de asemenea, recunoașterea contribuțiilor altora la viața ta. Exprimă-ți recunoștința față de oamenii din jurul tău într-un mod sincer și regulat. Mulțumirea cuiva pentru ceva ce a făcut, indiferent cât de mic, întărește legăturile și creează o atmosferă de respect și apreciere reciprocă. Când oamenii se simt apreciați, tind să te aprecieze în schimb. În plus, recunoștința poate fi practicată și în momentele dificile. Stoicii ne învață să găsim pozitivul în fiecare situație. De exemplu, dacă te confrunți cu o provocare la locul de muncă, fii recunoscător pentru oportunitatea de a învăța din experiență și de a crește din ea. Această schimbare de perspectivă nu numai că îmbunătățește starea de spirit, dar arată și rezistență și pozitivitate. Practica regulată a recunoștinței s-a dovedit de asemenea a avea beneficii pentru sănătatea mentală și fizică. Studiile arată că persoanele care practică recunoștința în mod regulat experimentează niveluri mai scăzute de stres, un somn mai bun și o mai mare satisfacție a vieții. Aceste beneficii duc la o atitudine mai pozitivă și mai energică, care este în mod natural atractivă pentru ceilalți. Este important să ne amintim că recunoștința trebuie să fie sinceră. Nu este vorba despre a ignora problemele sau a pretinde că totul este în regulă, ci despre a recunoaște și aprecia lucrurile bune care coexistă cu provocările. Practica sinceră a recunoștinței creează o bază solidă pentru bunăstarea emoțională care este văzută și apreciată de cei din jurul tău. În cele din urmă, cultivarea recunoștinței ajută la dezvoltarea unei viziuni mai pozitive și mai echilibrate asupra lumii. Concentrându-te pe binecuvântările vieții, vei deveni o persoană mai plăcută și mai atrăgătoare. Acest lucru nu numai că vă îmbunătățește relațiile interpersonale, dar contribuie și la o viață mai fericită și mai împlinită. Recunoștința, așa cum învață stoicii, este cheia fericirii și a păcii interioare și o atracție puternică față de ceilalți. Lecția a 6-a. Dezvoltă răbdare. Răbdarea este principala virtute a stoicismului și o caracteristică esențială a oricărei relații de succes. Stoicii au învățat că, pentru a obține pacea interioară și fericirea, trebuie să învățăm să avem răbdare cu ceilalți și cu noi înșine.
Răbdarea ne permite să facem față frustrărilor și adversităților într-un mod calm și controlat, foarte atractiv și respectabil. Epictet, unul dintre marii filozofi stoici, a spus că nicio mare realizare nu este obținută brusc. Trebuie să ai răbdare. Acest citat evidențiază importanța răbdării ca ingredient esențial în atingerea obiectivelor pe termen lung și menținerea unor relații armonioase. Pentru a dezvolta răbdarea, începeți prin a practica acceptarea. Realizează că unele lucruri sunt în afara controlului tău și încercarea de a le forța sau de a le grăbi va duce doar la frustrare. Acceptarea vă permite să faceți față situațiilor mai calm și mai clar, fără a fi copleșit de nerăbdare sau iritare. O modalitate practică de a cultiva răbdarea este prin meditație și mindfulness. Aceste practici ajută la creșterea gradului de conștientizare a momentului prezent și la reducerea reactivității emoționale. Dacă te afli într-o situație care îți testează răbdarea, oprește-te, respiră adânc și observă-ți gândurile și sentimentele fără a le judeca. Această pauză poate avea un impact mare asupra modului în care reacționezi. În plus, este important să stabiliți așteptări realiste pentru dumneavoastră și pentru ceilalți. Nerăbdarea provine adesea din așteptări nerealiste sau prea mari. Învățând să vă ajustați așteptările, vă va ajuta să aveți mai multă răbdare și să gestionați situațiile într-un mod mai echilibrat. Stoicii subliniază importanța acceptării realității așa cum este, nu așa cum ne-am dorit să fie. Răbdarea înseamnă de asemenea să fii bun cu tine însuți în procesul de creștere și schimbare. Înțelegeți că creșterea personală necesită timp și că este normal să faceți greșeli pe parcurs. Practicați autocompasiunea și amintiți-vă că fiecare pas mic către un obiectiv este o realizare. În relații, răbdarea este cheia pentru rezolvarea conflictelor și construirea încrederii. Când dai dovadă de răbdare, le arăți celorlalți că ești dispus să asculți, să înțelegi și să aștepți timpul necesar pentru a acționa. Acest lucru întărește legăturile și creează un mediu de respect reciproc și cooperare. Practicarea răbdării poate fi văzută și ca o formă de disciplină. Este capacitatea de a aștepta și de a persevera chiar și atunci când lucrurile nu merg conform planului. Această disciplină este un semn al unui caracter puternic și rezistent, calități care sunt profund atractive pentru ceilalți. În cele din urmă, amintiți-vă că răbdarea este un proces continuu. Nu este ceva ce poți învinge odată pentru totdeauna, ci o abilitate care evoluează și se îmbunătățește în timp. Fiecare provocare și fiecare moment de așteptare este o oportunitate de a practica și întări această virtute. Dezvoltând răbdarea, nu numai că îți vei îmbunătăți capacitatea de a face față dificultăților vieții, dar vei deveni și o persoană mai echilibrată și mai demnă de încredere. Această trăsătură este foarte atractivă și contribuie la relații mai sănătoase și de lungă durată. Răbdarea, învață stoicii, este cheia păcii interioare și a unei vieți mai depline și mai împlinite. Lecția 7. Rămâi calm sub presiune. A rămâne calm sub presiune este o abilitate cheie a stoicismului și o trăsătură care te poate diferenția în orice situație. Stoicii credeau că adevărata noastră putere se dezvăluie atunci când înfruntăm adversitatea cu calm și claritate. Capacitatea de a rămâne calm în perioadele de stres nu numai că îmbunătățește luarea deciziilor, dar crește și respectul și atractivitatea, printre altele. Epictet, unul dintre cei mai influenți filosofi stoici, a învățat că virtuțile se dezvăluie în nenorocire. Acest citat subliniază importanța de a rămâne calmi și liniștiți în fața provocărilor, deoarece în astfel de momente adevărata noastră natură și caracter sunt dezvăluite. Pentru a practica calmul sub presiune, este important să dezvoltați încrederea. Aceasta include să fii conștient de reacțiile tale emoționale și fizice atunci când te afli în situații stresante.
Meditația și practica mindfulness sunt instrumente eficiente pentru a crește această conștientizare. Acordați-vă câteva minute în fiecare zi pentru a vă concentra asupra respirației și observați-vă gândurile fără a judeca. Acest exercițiu vă poate ajuta să reacționați mai calm și într-un mod mai controlat în situații de tensiune ridicată. O altă tehnică utilă este vizualizarea. Înainte de a vă confrunta cu o situație potențial stresantă, imaginați-vă cât de calm și eficient veți face față. Imaginați-vă că rămâneți calm, vorbiți clar și luați decizii raționale. Această pregătire mentală vă poate spori încrederea și capacitatea de a rămâne calm atunci când apare o situație reală. De asemenea, învață să respiri adânc. Respirația profundă și controlată este o modalitate simplă, dar eficientă de a vă calma sistemul nervos și de a reduce stresul. Dacă simțiți că tensiunea arterială crește, faceți o pauză pentru un moment și respirați încet și profund. Această tehnică poate ajuta la încetinirea răspunsului de luptă sau fugă al corpului și vă permite să gândiți mai clar. Stoicii ne învață de asemenea să ne concentrăm pe ceea ce este sub controlul nostru. În vremuri de presiune ridicată, este ușor să ne simțim copleșiți de ceea ce nu putem controla. Cu toate acestea, concentrându-ne pe acțiunile și deciziile care sunt la îndemâna noastră, putem reduce stresul și putem face față situației mai eficient. După cum a scris Marcus Aurelius, ai putere asupra minții tale, nu asupra evenimentelor exterioare. Recunoaște-l și vei găsi putere. A rămâne calm sub presiune înseamnă de asemenea să practici acceptarea. Acceptați că unele lucruri nu vor merge conform planului și că greșelile fac parte din proces. Această acceptare reduce anxietatea și vă permite să faceți față eșecurilor cu mai multă grație și flexibilitate. În cele din urmă, amintiți-vă că calmarea sub presiune este o abilitate care se dezvoltă în timp și practică. Fiecare situație dificilă este o oportunitate de a consolida această abilitate. Ai răbdare și vezi progresul tău. Dezvoltând capacitatea de a rămâne calm sub presiune, vei deveni o persoană mai rezistentă și mai de încredere. Această trăsătură nu numai că vă îmbunătățește viața personală și profesională, dar vă face și mai atractiv pentru ceilalți. Calmul în vremuri de criză este un semn de forță interioară și înțelepciune care este profund admirat și apreciat. Îmbrățișează această lecție stoică pentru a trăi o viață mai echilibrată și mai armonioasă. Dacă ați ajuns până aici, scrieți în comentarii obsesie. În acest fel, știu că ai fost rezistent să ajungi la sfârșit. Aveți grijă de voi și ne vedem mai târziu.